Bună ziua și bine v-am găsit la primul episod de PUBG Mobile despre acest canal, alături de Cosmin și Alex. Salut! Salut! Vă rog acolo, nu uitați de un like, un subscribe dacă vă place și vreți să mai continuăm cu ceea ce facem. Dacă aveți ceva de adăugat, băieți, let's go! Un follow pe Insta și Eu- pe la canal. Canalele celor doi o să le aveți în descrierea acestui episod. La fel și conturile de Insta și YouTube și tot. Găsiți acolo în descriere tot frumos, aranjat. Facebook-ul nu. N-ai că Facebook-ul e mort. Dă-i start, Alex. Hai să-i rupem. Hai să m-am... Bă, m-am enervat. Vreau să-i rup pe toți. Ai început altul? Da, Ne dă-i. dai și nouă, ai mei. Buget. Buget. Hidratați-vă pe căldură. Eu să și pe asta. Adevărat. Mă, du-te, naibii, dar simpatic ce ești tu. Unde sărim, bă, băjeți, bă? Vrei să vezi cum am Hai la mâncat? școală, zic. Hai, las. Hai, mă, hai la școală, hai la școală. Să găsesc două pistoale. Păi și mergem pe blocuri. Na, nu mă duce pe Giorgă, frate. Nu suport părțile cu containere. Da, și ce, acolo ce găsesc, frate? Ai zis de școală și la Giorgă ce găsești? De-mă la școală, luăm mașină și mergem pe Pochinchi, ești nebun? De pe școală. Eu m-am gândit să mergem pe bătaie. Rozul. Păi și... Hai, dă-i rosoc, dă-i blană, jos pe rosoc. Mam, la ce mult m-am ținut și eu de pesul ăsta, ia uite, nici în top nu sunt. Mai, eu eram, dacă eram pe contul principal, așa... Eu la cum am ținut de el. Da, uite, sezonul 11 Conqueror. Băi, Daddy, o să te prind și o să te omori, ești nebun. Dar nu-l cheamă Daddy. Ba da, Ba da. D-A-D. Ăla nu-i D. Ba da, e D, dar e făcut cu caractere de alea speciale, știi, să fie mai mișto numele. Mai avem 3 cu 3. Dă-i mai blană în jos, dă-i blană jos. 3 cu 3 mai avem. Adică așa. Da. Și mi se pare că... Încă 3 noi. Nu, vezi că 3 s-au dus pe școală. A, păi e Jujuc, suntem 3v3 înseamnă. Nu băga mâna în foc. Și Păi nu, dă-mi ar- dacă nu mănânci. dă-mi armă să vezi cum nu mai suntem 3v3. Aha, a teizat unul fix lângă mine. Ba, nu, moriți, Dă-mi frate. armă, că... Păi și ce ca dacă mi s-a încărcat și mi-e textură de lei. Ăla are M4, dăm prima. Păi vin eu acum, sfârșit. dar puneți-mi unde sunt. Unul e lângă mine, partea l-am ala. văzut eu. Unde Și-au lângă 81. tine? Unde lângă tine, Cosmine? Cred că în casa asta, așa. Enemies În ahead. casa asta. Nu, e Nu acolo. Watch până out. acolo, pe acolo l-am Marked a văzut. location. Nu, Watch e out. aici. Da? Uite-i pe deal, dacă coboară dealul. Ia uite-i. N-am scop, că-i ți rădeam. Ce armă ai? M4, dar n-am scop și am și SKS. Vino cam un 4. Vino încă. Dropează că se vede și-i bat pe aia. Mâncați-și gura ta. În casa roșie. I-am văzut. Unde 4? Unul e mai lău. Unde 4? Dropează. Bine, ia. Nu te Ia-l. cred, bă! Du-te ajutor pe Cosmin, du-te De ce ajutor te-ai pe bătut cu ei? Cosmin. Nu mai. Da! Nu mai cum ai venit, mă, că au venit pe mine. Ce prost sunt. Acolo. Marked a location. Bravo. Unui knock dai sus.
Eu am ieșit fără să vreau de aici, da. Mă Ne gândeam. pușează unul. Marked a location. Marked a location. E jos. Are AK. Du-te de finish-ul ăsta de aceea din față. De unde? E aici, la casa din față. Care? Unde la casă din față? Marked a location. Bine. Vezi că ne pușează cineva. Am pași. Pe asta zic, te pușează cineva. La Casa Roșie. Marked a location. Watch out! La Casa aia Roșie. Că sunt. Dar vezi că tu ai... Dar tu vezi că ai doi lângă tine în casă. Ai, Beril. Și n-ai cum să mi ții pe ăștia. Că tu ai doi. Unul jos. La mine, la E mine. jos, e jos sus pe acoperiș unul. Pușează-i. Au și ea ceva gloanțe de 5? Alex, au și ea ceva gloanțe de 5, bă? Au. Dar nu au, gen. Au prea puține. Mă pușează unul. E fix aceea, mă ține. L-am bătut cu arma pe single, ești nebun? Unde era că mă pușă pe mine? E lângă scară. Nu mai am gloanțe, Alex. Hai să-mi dai și mie gloanțe? Alex! Vino încă. Da, vino încă. Păi dăm repede. Vino la mine. Hai încoa. Mai sunt unii aici sus pe deal. Nici și mie gloanțe de 5. Ia. Oh, perfect. Mai sunt unii pe deal, au venit cu oaz. Uite-i. Vino să o mâncați. Dar tu cât mai tragi din ăla? Bă, coaie, ăla nu mai moare, mă. Da, am picat noc, să-mi bag morții lui Gobi. De unde de ăla? Aceea, la casă. Watch out! Du-te, bate botul când dă finish. Caie. Nu poți să intri în casă? Nu, vin aici. Stai că mai vine un bot. Ai viață. Stai. Al dracu ți kill-urile pentru episod, bine. Nu, frate, dar ce vrei să fac? I-am pe aia aici.
nu te bate când o viață. Mi-a dat ăla mesaj și am apăsat pe el. Mai e ăla cu mașina. Hai că am înțeles, hai că am și eu loot. Ce-ți trebuie? Mă rog, gloanții nu prea am nicio. Da. Un E4 și un scop. Dar mai sunt mulți pe aici? Am două kill-uri. Și eu am 8. Ai. Oare de ce ai tu? Am înțeles. Da, mă, dar și cât am tras în ei. Da. Cu plăcere pentru 4X. Păi da, n-am zis nimic, dacă n-aveam 4X-ul ăla, nu. Dar vezi ce înseamnă să te uiți la Alin? Da, unde ai bătut, mă, pe ăștia, că eu n-am un scop. Aici sus, uite aici sus, 3 bătuți, 2 în casă acolo. Unde? Aici, la mine, beril. Beril și scar. Da, am două kill-uri. Lasă că faci până la final. Hai că fac. Căcatul praf. Ai și tu un redot? Nu. Mama, l-am dat pe unul knock de vreo 3 ori și a fugit cu azul, mâncați aici și gura ta. I-a lăsat pe ăștia aici, mă. Tu te gândești că i-a lăsat pe ăștia aici? Pe aia care i-am bătut cu grenada? Efectiv i-a lăsat și a plecat? Da, și pe mine mă sună Gobi. Cred că nu l-a jurat nimeni, cred că nu l-a jurat nimeni de morți azi. Și vrea să fiu eu primul. Dar unde ai bătut pe aia, în ce casă? Aici. Unde ai picat tu knock? În casa aia. În casa aia roșie, Alexei. Hai că mă... La mare Dacia. Marked a location. Asta este asta. Pe la care te-a pus pe tine knock cu mini 14. Nu, mă, unde le-ai dat la aia grenadă în cap? Aici, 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 aici. Era ăla cu mini 14 și venise unul să-i de la revive. Și am prins pe amândoi cu grenada. 9 kill-uri? Ok. Înseamnă că eu am mai dat un knock, care de-abia acum a murit. Două. Hai să mergem, Alexe. Hai să luăm mașină și să mergem spre Poking în partea aia. Avem moază aici. Păi hai, el. Marked a vehicle. Du-te el, du-te el. Ii. Dar mie să nu fie prost, fără. Dă eu. Nu că e prost ăsta. Îți dă spam. Da. Reci, mă, dar scoți asta de puțin. Dă-te să o scoți. Stai așa că n-am loc să-mi iau un smoke. Ești nebun? Nu cred că ai mai dat de unul. Marked a location. Oprește mașina ce? Că nu e bot. Oprește mașina ce? Vei sus în casă. Nu, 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 nu. E după Rage. Dai atent, să oprește mașina pe partea asta. No, bun. Hai.
Hai, Alexe. Where? Spre Pochinki în partea aia. Hai că am puține kill-uri. Eu? Avem puține kill-uri amândoi și eu am ce? Am 9 kill-uri, dă-i. Conduc eu? Hai, nu. Nu voiam să cobor cu SKS-ul în mână, știi? Ha. Mai știu eu unul care a coborât ca o AVM în mână. Da, știu, acolo era, ăla trebuia să fie win-ul nostru, dar... Ai zis la Pochinki, mai în dreapta. Păi de asta să vedem dacă e ceva și pe aceea. Știi cum zic? Da, red zone pe Pochinki, pare. Hai la drop. Groza mea. Ok, auga meu. Bine. Mașina? Am lag. Întoarce-te la casă. Stai că s-au întors și ei. Hai că eu te țin. A fost luat. Bă, Da, ia ugă aici. ia-l tu. N-ai M4? Ia-l. Nu. Ia-l tu. Două arme pe Ia-l, șapte. ține-l, Nu ia-l. am lanțe. Îți dau eu beril. Nu l-am luat, ia. A, Am beril și... hai Eu să am mergem. beril și SKS. Pe aici trebuia să iei tu augul și să dădeam eu berilul. Hai, lasă-l în pula mea, hai să mergem. Dar de cine A oprit motor acolo. Marked a location. Unde? Ia mașina și vină repede să mai de aici, de la drop, că nu stau bine. Hai. Dă-i de aici. S-a dat flare, hai la flare. Unde? Înspre Pochinki. Marked a location. Să nu oprești în open dacă se trage sau așa, știi ce zic. A, nu mă, ce ai... Cum am făcut eu aici la drop, lasă-l dracu, știi? Nu să nu ne batem în open că... Ai fi eu gol că n-am jucat sezonul ăsta, dar tot. Da, știi, nu suntem nici acasă să oprim un open să batem 3 squaduri odată. Pun încărcător, te rog frumos. Bă, normal. Suntem de... Dacă nu ratezi niciun glonț cu un M4 dintr-un încărcător, dacă dai numai cap, dai jos 10 oameni. Mai vezi drop-ul? Pe dar nici nu l-am văzut. Dă-i roată, că e pe partea cealaltă a Pochinkiului. Dar vezi cum faci tu pe aici. Oprește, avem player în spate. Fugi de acasă. E ceva la drop? Te-ai uitat? Nu, da, nici nu. O voi face de nou open. Da. Marked a location. E pe câmp aceea. Watch out! Ia stai, ia lasă-mă puțin. A picat, i-au bătut aia din spatele nostru. Dar unde, frate? E pe casă. Unde? Aici. Marked a location. O să-și ia revive-ul. Mă pușează unul. Pasă, morți amândoi. Ce ala de pe casă? Da, păi erau decât doi.
Aia din câmp ai zis că i-au bătut? Unul a murit. Unul e în viață. Unde te-ai bătut, mă, acolo, ai avut-o? Mersi de optixul ăsta. Ai pe ce să-l pui, a? Mhm. Vezi că ăla după casă avea car sau M24, nu știu ce dracu avea. Avea ceva mare. Uite acolo, casa aia. Marked a location. Și cum ajung eu pe ea? Pe aia s-a aruncat jos după casă. Unde, dracu, că nu e În aici, spate. față. În spate, în spate. Pe ce era prost să arunce în față când i-a intrat în față? Nu e ce în spate, nu e. Bă, pe casă nu mai e. Vezi că e 6X aici, dacă se trebuie. Da, mă. Mă, n-ai cum să te urci pe casă, ești nebun. Ba. I got supplies. Ba, da. Ba da, da, pe la mine, pe aici. Da. Da, mă, e mor pe casă, mă. Mamă, ce urât am tras. Eu. Vezi că mai sunt. Eu dă mie carul ăsta. Am căzut sau nu? Pași. Ce urât am putut să trag. Nu mai trag. Vezi că mai e... A, l-ai omorât tu pe ăla din casă, nu? Drop, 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 drop. Da, și mă, că mai e unul pe aici. I-am dat cu longul ăla la finish. Marked an airdrop. L-ai omorât pe ăla care a vrut să intre în casă? Nu, i-am dat knock-ul ăla la finish. I-am dat finish-ul ăla knock. Auzi și ce zic. Păi da, lui ăla. Pe ăla i-am dat, dar mai e unul. A tras după mine acum. De unde a tras? De undeva după aici și are M4. Am bat scările. Unde, mă? Aici. Păi cum, mă, că am fost eu pe acolo? Nu, nu. Uite unde era. A, acolo. Avem 4 knock de barrel, nu. Nu acum. Acum rămân așa. Câte ai? Câte kill-uri ai? 11. 7. Bun. Ăla de pe câmp încă n-a murit. I-a fost și drop acolo. Știi că s-ar putea să fie fost scoadă asta, nu? De dracu că îi scoatem și pe ăștia. Eu mă duc la shake-ul ăsta. Mamă, dar ce urât am putut să trag. Nu e aici. Uite aici e ăla de... Am zis eu că a Marked murit. a location. Pe l-a bătut ăla după casă pe care l-am bătut eu pe urmă. Tu ești cu bug-ul, băgame și... Urcă. Are MK aici. Hai, mă, urcă, lasă dracu de MK. Nu e aici. A, pe dan... Pe contul ăsta n-am dansuri, bă.
Am 10 first-uri și 2 meduri. Ce faci cu ele? M-aș duce la drop cu aia. Mă duc repede la drop și pe urmă ne întoarcem în Pochinki, că e zona pe Pochinki. Știu eu unde să luăm. Mă ții? Mă ții, Alex? Te țiu. Te țiu. E pula de bes. Bă, da, ai au luat drop-ul, a? Nu i-a luat. Hai cu bug-ul, hai cu bug-ul. Mă culegi de pe drum. Este așa. E luat, mă, că avea MK-ul. Hai. Cățea, Haide! get. O să cadă drop, a căzut drop. Aha. Unde era? Aici. Nu, jos. Da. Aceea? Mhm. Hai în zonă. Dar nu era cu nimeni, nu? Nu, a murit direct. Pași? Da, am auzit și eu. Sunt într-o casă pe aici. Aha. Nu e la mine. Nu ești la tine? E lângă mine. Unde? Marked a În location. care? Mi se pare că a sărit și eu. Nu e aici. Oh, nu e. A sărit. Și unde Sâlia s-a dus, mă? Dar l-am auzit și eu. Pune-mi că tu vii. Că eram cu spatele. Am aflat. Bă, unde stătea, mă, Am uitat frate? aici. Bă, ești prost. Cum de nu l-am văzut? Știi unde stătea, mă? Spune-o de nu l-am văzut aici. Aici în colț, cred că stătea așa. Mhm. Mai avem doi. Sau aici pe noptiera asta. Wen? Ok. Rău, mă. Unul a murit de zonă și unul l-am luat eu aici. Ma, Atât. Ăla e, tati, ce trebuie. ai Hai, îndeplinit scopul peste 20 de kg. hai să vedem aici rezultatul final. Și rezultatul final, 21 de kg alături de fratele Alex. V-am pupat. 1300 de meci.